acolo aici. Nu tare, eu am pus în ea. N-a pus mamă. Cum dracu că nu era... Stai seama, două. Măi, boie, ce veți sunt ăștia să-mi bag pula în măsa. Bule, fratele meu! Hai că-l țin eu pe ăsta, mă. Îl țin eu pe ăsta. Hai, mă, sus. Îi dă-ți, mă, Camille. Gata, mă, sus. 2, 3, zi. Hai cu tu pizda, mă, deci pe mine, mă, pizda, mă, stai pe mine. Pauză, că n-am ce să fac. Vișinată, până dau șaturi de vișinată. Bă, let's go. Nu mai bei nimic, culcă-te, termină-te. Nu mai dau, mă, Termină-te. Băi, Băi, vrei să bei? Vrei să bei? Ce le-a făcut? Ce mă le-am dat eu? Le-am turnat eu pe gât. Le-am turnat eu pe gât. Ia mă și bea. Ia și bea. Ia și bea. Nu e bere. Ia cu aia, vin. Uite, e vin. Ia. Ia pe minerală, Ia, ce crezi că-i dau? Ia vin și bea vin. Nu mi-o turnat lui la cap, bă, ce să prost ești, bă. Băi, Adeline! Bă, ești prost, rău, bă. Dă-le, mă, fătul. Du-le. Ce spăută unde să le dau feră că le-am fătus gura mătii. Lasă-mi. Du-te, mă, cu torbă să moară. Lasă-mi, Mai mă, Păi ce dracu-i? Te ochii, da? N-are, mă, n-are țigări, n-auzi ce zice că nu are. Nu mai am o țigări. N-are, mă, țigări, dai acolo și dormi. Lasă-le. Băi, Dudule, băi, Dudule, ia. Băi, Dudule. Ia și șterge. Bei nimic, drept. Nu mai bei nimic. Băi, ești prost, ești retardat, nu vezi că ești tun, drept. Auzi și eu la care să mă uite-te, mă, tu la el să-mi va pula. Bă, ăsta n-are culoare, e alb, să-mi va, e alb ca hanoracul meu, să mor eu. Bă, Jean, poți? Cine sunt eu? Și eu cine sunt? Bun. Ia stai așa, zici ce merge la masă. Ascultă, Dudule, tu domne aici, un tot de 9, e peste 9. Nu, zice nu te-ai. Are peștea nouă la masă. Dane, ce mergeai tu la purtare? 10. Bravo, bă, bă, e treabă să fie Ce bun. merge? Ce merge 10 la purtare? Lasă, băi. Bă, culcă-te. Bă, ține, hai mă, la cu Stinge becul, mă, stinge becul. Bă, lasă-mi mai mă, să nu pice, mă. Bă, vomită ăsta. Vomită jos. Nu vomita pe mână, vină. Lasă-l, mă, lasă, că oricum hanoracul lasă Bă, aici. vomiți, mă? Jane, uite-te la mine. Bă, vorbește cu mine. Lasă-l, mă, lasă. Cum să las, mă, așa, bă? Ești nebun, cum să las, bă? Păi, dar cum să las, bă, că Lasă-l, că ștergem noi. Nu, lasă-l să vomite, că ștergem noi. Jane, zi-mă. Bă, vorbește. A vomitat deja, mă. Lasă-l, mă. Ce vrei? Ce dracu să-i dăm, mă? Lasă. Cafea cu sare. Dar cine pune face cafea la ora asta? Bianca.